Astăzi suntem cu Andrei. Bună! și o să ne jucăm amândoi. Stai că îi merge tableta greu. Trebuie să o iasă puțin, că noi ne jucăm cu el. Minecraft. E la friend. Iarăși! Bă! Pun puțină pauză până și dă asta. Până intră el pe server. Am depus să facă el o hartă și a făcut și are reclame și eu am intrat pe server și acum trebuie să așteptăm. Și acum taci din gură. Gata, am intrat. Oh, what the hell? Iar mă mapă din asta. Eu te Andrei, ce-am găsit. Ce? What? Wow, ce tare îi. De ce nu pot să te lovesc? Păi este survivor. Păi și eu sunt. Ce mă unde e survivor? Cred că e bug. Gata. Să-ți dau și... Să-mi dau hit? Nu. Gata. Bă, stai mă că eu am bug. Îți dau kill. De Andrei nu mai, fără comenzi. Dacă mă enervezi. Mă enervezi. Du-te la copacul tău. Nu, mă. Așa faci de fiecare dată. Dar nici când filmezi nu faci așa. Suntem prieteni. Da, știu. Mersi. Stai să văd doar cât lemn am. Da, se cade mici. 7. Un 7. Îți dau 8 lemn. 11. 10. Ți-am dat lemn. O bucată de avea din lemn. Fac crafting. Bă. De unde? Uite panda! Faci tu crafting că eu vin să-l omor. Ce? Craft panda. De ce îl omori? Ca să nu mâncare. Păi nu iei mâncare din el. Nu mă tunesc că mai e unul. Dă-mi ala. Uite, mă, mai... Păi și acum te bate ăsta. Gata. Dă încoa bambusul. Dă bambusul. Ia-ți. Mă să omor și puiul. Bă. Bă. Nu mai clar fac asta. Da, faci? Bravo că faci. Ce, mă? Nu merge că și eu regele. Și asta e bine ca să nu mai pui comenzi. De ce mi-am făcut eu crafting? Păi, era al meu. Știu. Te l-am folosit. Cum l-ai folosit și tu atunci. Bă, dar tu lasă-mă. Da, mă, da. Ok, hai la mine la teatru. Nu mai vin. De ce? Nu mai vin că ai dat în mine. Ce tu ai dat? Când ți-am dat eu una? Atunci când mă omorai pe mapa ta. Da, cred că te omoram. Da, mă omorai. Te omoram mâine dimineața. Sabia. Ce sap? Bă, mi s-a răguit Minecraft-ul. Mă bucur. Ce te bucuri, Bă, unde? Cine? Ia uite, bă, hai să-l batem pe ăsta. Vin și te las tu, moare. Unde ești? Aici. Bună! Bă, e creeper. Da, nu e creeper. Hai pe el. Yay! Vezi că vine unul la suprafață. Ce? Vine unul la suprafață. Naibă. Cat. După pe Andrei. Hai să mai pe aici. Cat. Ce se întâmplă? Bătut papagol. Asta cu... Asta sunt greu. Mă repede aici.
Du-te tu și bate-te. Bă, dar lasă-mă în pace, mă uișo prin... Bă, vrei să-ți fac fursec? Vrei să-ți fac fursec? Bă, vrei să-ți fac fursec? Nu! De ce? Bă, dar lasă-mă și pe... Zi, vrei să-ți fac... Gata. Da? Ok. Sunt mai întâi. Ok. Ne vedem mâine. Am plecat. Mâine când plec eu. Așa? Nu, mâine în joc. Ai plecat, da? Parcă nu pot să dau TP. Nu pot. A, uitat. Hai, dacă nu merge comanda. Păi doar eu să-mi dau TP. Adică nici eu nu pot. Nici eu nu pot să-mi dau TP. Andrei, vrei PPN? Da, nu-și dau nimica. Intră-mă cu mine pe hartă aia. Ți-am zis că nu merge. Cu Bilic. Păi nu merge. Ia mai încerc o dată. Stai puțin. Oaia. Ui, ești tu îndrăgostit. I-am omorât oaia. Oaia de fapt a fost Andrei. Nu, că te aud oamenii. Îi spun că ești criminal. Așa o spun ăștia. Da. Eu, vezi că eu chiar postez pe YouTube. Da. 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 Cred că n-am încercat. Deștept. Uite omul meu de zăpadă. They are friends. Na. Uite, tu ține. Among Us. Sing. Ok. Sing. Bă, vezi că a intrat un străin peste noi. Ce faci la ușă? Hai, bă, să-l omorâm unde-i. Bă, ăsta s-a pus în patul meu. Ești tu afară din casa noastră. Gata. Vezi unde-i. Deci, nu. Lasă-mă vine gelul. Bă, dar asta se pune la noi să doarmă. Hai, mă, pune-te odată, mă, la somn. Las că l-omor. Să nu mai fie aici. Nu mai zice. Da, bătaia goale, mă. Da, mă bate, gata. Rip. Pune-te, mă, sunt. Sunt zombie. Nimic. Gata, să ne plecăm. A, da? Te la perete, tu acolo. Așa și? Deci eu sunt copchilul. Bă, nici când era tata și da copchilul. Pe Minecraft. M-a bucat pe Minecraft. Ce se întâmplă aici? Los Angeles. Tati, vin după tine. Nu. Tati. Cartof! Pe cine? Tati. Ia, frate. Tati. Uite copilii. Hai copilii că dau o pecită.
Copile, ia uite ce-ți dau. Vino jos. Da, îmi da mie o sabie în gură. Hai, dă-mi. Vrei să iau comanda pregătită? Eu sunt spude. A? Nu ai comanda pregătită? Am murit. Nu știu de ce. N-am băgat nicio comandă. Da. Unde ești? Unde e? Unde ești, mă? Nu, mure. Bă, tu n-ai observat murele. Băi, Dragoș, Andrei, Ei, dă să avem, keep inventory true. Să avem. Da, ca să nu ne mai dispară itemele. Keep inventory true. give Inventory true. N-T-O-I True. T-R-U-E True. Nu, nu. Scrie tu. Nu, stai. Poți să dai de aici. Ia, apasă tu. Păi caută, că eu nu știu. Ei, nu știu, dar te-ai jucat pe foarte mult. Mult. Știu că e pe aici. Caută și tu pe aici. Păi mie îmi dădea Dragoș. Păi Deci, caută tu. I- Keep inventory Keep? true. Keep inventory true. Keep inventory true. K-I-P Keep. Give Keep. Keep. K-I-P. Event. Inventory true. T-R-U. Inventory. True. T-R-U. True. Nu merge, mă. Păi caută-mă de aici. Ce să caut? Keep inventory true. Uite de aici. Caută. Că eu nu știu care e. Nu pot să te. Ai dat? N-am putut. De ce? Nu pot, mă. E gata pizza aia, odată. De ce am făcut eu? Ha? Ți-am dat-o atunci. Pizza din viața reală. O, mi-o dă mâine. Ce, mă? Chiar? Bă! Na. Ce? Deci dacă Oameni buni, să nu faceți asta. Bă, dar tu unde te spawnezi tu? eu deja sunt la itemele mele. Eu mă spawnez pe casă. Bă! Bă, dar tot avem bug. Da, ce bug? Ce să mai zic? Tu unde ești? Firai bug-ul tău. Unde sunt itemele? Ah. Bă! Ia, tu mi-ai aruncat itemele. Uite-ți-le, m-a aruncat. Uite-le unde sunt. Uite-le, în spate. Păi dă-mi-le! Eu am Dă-mi patul! Unde e patul ăla? Păi dă-mi! Nați-l! Să te duci înapoi cu el. Bă, dar de ce ești chiar așa de rău, mă? Nici nu mă primești. Bă, da. Îți dau kick. Mersi. Ești afară din casă. Olo, ce bine. Mă simt bine. O, mai am un pat, dar bă, am și crafting. Mă, fă să mai fi plouă. Fă să mai plouă.
Mie nu mi-a mers tipul. Ce tip? Un fel de tip. Bă, vii la mine acasă? Haide, mă. Bă, vorbesc cu ăla din Minecraft. N-ai lui casa mea. Ia treabă. Ce e scris acolo? Eu am să nu le Da. Ăsta unde o arunci? Bine,